Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi ne vom juca Stumble Guys, după cum puteți vedea. Deci nu mă întrebați de ce am numele ăsta, da? Doar pe scurt mi-a dat un coleg de la mine din clasă un cont de-a lui și uitați-vă, fraților, ce e aici. Uitați-vă ce e aici. Deci da, bine, am băgat și eu ron, că nu mi-a dat contul pe free, am dat 100 de lei, 20 de lei. Am dat și eu bani pe el, dar nu contează asta. Ia! Mă! Full gen, full lol. Și eu câte am? Unul dintre ei. Full random. Ok, dar acum noi vom juca la aici, la ăsta cu Legendary Block, deci deoarece... Da, nu! Sau? Nu, hai că facem după opening, că am strâns 7700 și ceva de chestii de alea de post deschis și... E mișto, sincer. Ia să vedem, mă. Ia aici. Turnament, bloc de Legendary. Ce-am pumnul și da, skin-ul ăsta mie îmi place cel mai mult, adică e mișto skin-ul, n-am ce să zic. Lag. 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 Hai că fac restart, stați așa. Îi facem restart, lagul lupește, sincer. Bă, să fiu eu, bă, ce lag. Da, nu mă întrebați, bună să sunt YouTube, nu mă întrebați asta. Sincer, am spus că am luat contul și nu am mai schimbat nimica. Mă, ce? Mă rog, hai că revenim după toate astea. Ok, băieți, am rezolvat problema, dar următoarea problemă e că mai avem 66 de gemuri. Dar, mă rog, ia hai să dăm aici 10 spin-uri, frate. Deci, de pe contul ăsta n-am nimica, gen, el nu a farmat, n-am, oricum avea mai multe skin-uri decât el, da, dar emoturile contează, adică, nu știu, zic, doar emoturile contează. Oh, mi-a dat... Am înțeles. Da, deci nu are nicio mitică. Eu am 3 mitici. Ia să dăm skip. Nu merge? Aba da. 255. 250. Skip. Ok. Nici nu mă mai uit sau să mă uit. 20 și la asta 3. La Epic nu prea mă interesează, sincer. Dar nu știu, hai să-mi iau un alt skin. Uite, pe asta sau banana de aur. Nu, bă, mi le-au pe ăsta, gata. Fustepuri? Da, parcă mi-am pus un fustep, nu? Țin minte că... Cine e ăsta? Kevin Boss? Ia fiți atenți. Mai țineți minte când m-a omorât el? Că avea el nu știu ce emoturi? Ia, Kevin Boss YouTube, ia mă. Intră oare? Chiar sunt curios, sincer. Hai mă, intră, te rog. Nu intră, bă. Să mai încerc. Nu intră. Ok. Mai dăm aici pe Legendary Block. Da, sper să... Gen, aș vrea să nu mai fie lag. Că nu de alta, dar așa pierd like toate gemurile și nu-i nasol. Adică îi nasol că... Na, totuși. Da, pe la spinuri, da.
Da, și pe contul ăsta e nasol că eu pe contul meu de Stumble pe care n-aveam niciun emote, aveam 310 de coroane și pe ăsta am 192, adică... Da, nu contează, contează emoturile. Uitați, eu l-am omorât pe ăsta. A, pare nu l-am omorât. Da! Trebuie să mă mai antrenez cu el, că gen... Am mai dat eu emoturi, dar pe happy mode, n-am dat pe... Ăsta n-are nici banana, cum realizez? Am dat punch-ul, l-ați văzut, dar degeaba că... Kevin Boss, știi ceva? Deci, cred că mi-a pierdut gemurile, dar nu. Deci vreau. Nu, deci 66 va avea 6 minus 60, 24 va avea. Ok, nu sunt moment. Ia-te la băi. Nu băi. Ia-te la. Cred că filmează, nu știu ce face. El nu știe că filmez, ca idee. Că n-am vorbit cu el înainte, doar... Bă, stai așa că mă fac de râs. Nu de altă, dar mă fac de râs. Ioi mă, dă-l cu pumnul. Ha, ce pumn ne-am dat. Ce-mi place. Ioi, bă, dar îi dau continuu. Ioi, mă, ioi. Ah, nasol. Bă, de ce nu dau? De ce? What? Oh, frumos. Ah. Mamă, iute la. Bom. Ah. Bom. Băi, frumos, epic. Bă. Ce-mi place. Bă, îmi place prea mult. Bă, cum l-am bătut. Acum mi-a costat banii bărele din nou. Aoleu. Da, eram sigur. Ia, bă, care tot îmi dă, mă? Hai, m-au făcut party, te rog. Hai, bă, dar mai fă party. Ok, stai așa, preveni că nu-mi dă invite. Ok, băieți, mi-au dat invite din nou. Acum eu o să îi spun că v-am spus că eu acum n-am vorbit deloc cu el înainte. Și acum o să îl accesez de pe tabletă să-i spun să ne jucăm. Dar n-am cum acum. N-am cum acum, sincer. Da, n-am cum. Jucăm. Ui, mă, bravo, mă. Ui, mă! Eu să te... Ah. Da, până când... Gata, hai că am ieșit de pe tabletă, că nu mai am chef. Gata. Ok, până acum l-am lăsat, ca să știți. Ce doi proști! Eu mă fac bilă. Mă, dar până când? Eu-s bilă, vă știați? Ah! Bă, deci nu știu cine mă crede. Epic moment, frate. Epic moment. I-am dat un punch. Nu l-am filmat, ca să știți. Am dat un punch de l-am dus în laser. Bă, cred că nu mai joacă sau ceva. Stai așa că intru din nou pe tabletă. Să-i spun aici să joace. Hai că revenim după. Ok, băieți, am revenit aici. Îi trimit un mesaj. Vezi că filmez. Să faci party mai des. Bun, i-am spus aici. Bun. Acum hai că am ieșit ca să... Ok, bun, au zis ok. Nu! Are share punct, de-aia zic, nu-i... Mi-a zis pe acolo pe chat, ok? Ok. Mă, ce da, bă? Doamne! Ah! S-am ratat acolo. Iota la, bă.
Unde e, mă? Nu. N-are piciorul el și n-are nici bila. Bă, bila eu zic că e o pe rău. Să fac sau să mă duc pe aici? Ui, mă, ce face el. Ia, aici. Ah, dar nu veni, bă, ce... Ah, nu mai zic eu. I-am zis că filmez. Nu m-a lăsat și pe mine să îi dau niște pumnuri. Am dat oricum. O murit. Bă, rip. Asta... Ah. Bă, eu nu înțeleg, eu dau, dar nu prea să dă, dacă știți cum zic. Cred că trebuie să mi le fac puțin mai mari. Gen... Oricum nu era problemă că am picior, adică... Vreau să dau bila aici. Oh, am trecut frumos! Ui, mă. Cu cine mă joc eu Block Dash, mă? Bă, cu cine mă joc eu Block Dash? Da, deci v-am mai spus odată, nu băgați în seamă numele meu, nu e al meu, pe mine mă chema Gogoașa Arond Pro, doar că ideea e că nu am, gen, n-am cum, nu, trebuie să dau 100 de gemuri, mai complicat. Uite, mi le-au pe ăsta. Uite, o făcut, că am zis eu să facă, ca să fie epic. Ce am spus eu să facă. Hai, că revenim direct cu prima rundă. Ok, băieți, am revenit acum cu prima rundă și el știe, și Kevin știe, adică nu e de ca și cum n-ar ști sau ceva. Ui, mă, că nu l-am trecut. Atâta a fost. Oh, frumos! Ah, dă pumnul. What? Fiți atenți, cred că toți știu schema asta, gen. Nu asta, așteptați să mi se încarce moturile. Bă! Deci eu nu cred ce am făcut. Eu vreau să vă arăt o schemă, dar aveam skin-ul îndreptat spre partea opusă. Ok. Bă, dar care tot îmi dă, mă? Doamne, bă, el e care pe ce nu știu, prieten? Cod Mădălin. Așa, cărățloia. Că mă la ceva, nu mă uit la prietenii lui. Ia, bă. Hai, mă, ce face asta? N-a făcut? Hai că revenim cum face. Ok, băieți, o făcut. Am văzut, știți de ce a stat? Și a stat că, bă, ce mărlămuie, și-a schimbat skin-ul, și-a luat boxerul. Deci pe cât fac pariu că și-a luat boxerul pe culoarea negru. Fac pariu pe ce vreți voi, că îl cunosc prea bine. Bă, v-am zis, bine de parcă, bine mi-a apărut, trebuie să recunosc, mi-a apărut skin-ul, da, dar culoarea nu mi-a apărut și eram sigur că așa joacă el mereu. De ce nu mi-a dat pumn? Ce faci, mă? Nu putea să-mi dea pumn. Dar bine că n-are piciorul, că pe el îl avantajează foarte mult piciorul. Nu! Mamă, dacă... Deci eu am dat piciorul, dacă mi se dădea eram cam 14 ani. Noi suntem nubi cu emoturile, adică eu cel puțin de când mă antrenam eu pe Happy Mod, atunci eram, bă, atunci am dat super punch jumate de 100 de ori, dar ce vrei, că n-am mai jucat de mult. Ia, mă, tu, Doamne, dar nu ia, bă, ăștia pune. Bă, mă, suntem de proști. Hai. I-am dat. Vedeți că o să fac videoclip de multe minute. Vom ajunge la wave mare. Ui, mă! Bă, da! Ce țopă el, ca o... Nici nu știu ca ce, dar țopă e. Tot el cu 200 de abonați. Am avut și 100 și mi-am pierdut contul. Deci, da, vă reamintesc încă o dată. Deci vă rog
foarte frumos din toată... Nu stă, bă, la scandal. Vă rog foarte frumos din toată inima mea să dați like, subscribe. Deci vreau, bă, mi-am pierdut contul ăla cu 100 de abonați. Adică, ui, mă, nu o să reușească. Ui, mă, pro, eu te l-am auzit de el. Bă, cred că nu stă la scandal, nu? Că dacă îi dau un pumn în... Ați înțeles voi ideea. Mamă, eu nu-l înțeleg cum. Schema aia e pe risc. Mamă, ce fac, mă? Parcă îmi bat joc de când am emoturi. Ce părere are? Săracul. Cred că nu mai poate, vă jur. Da! S-a băguit piciorul sau? Nu înțeleg. Eu urăsc că nu prea îmi dă emoturile, gen, nu înțeleg de ce, dar eu dau și nu mi le dă. Că dacă se ducea acolo, ce bine frumos era. Bă, acum nu vreau eu să fac refer, că eu de pe contul ăsta... Adică nu-i diferit decât în afară de emoturi. Dar, nu. Oh, problemă. Nu cred, frate. Deci mi-am irosit tauntul aiurea. Când puteam să știți voi schema aia, să spargi blocul gen ăla și... Da, mi-am irosit aiurea, rău. Mă rog, aia se mai întâmplă. Vreau să joc cu o legendară. Ui, mă. Serial killer. Cu ăsta. Vreau să schimb tauntul. Ce taunturi mai are ăsta? Mișto. Ok, ăsta și intru. Ok, hai să scriem un mesaj pe WhatsApp lui Kevin până una alta. O să-i spunem, știți ce o să-i spunem? O să spunem că mă ajuți să fac video. Bun, i-am zis mersi. Cred că îi apare, sincer. Ok, hai să ies de pe tabletă de aici. Bun, haideți să... Băi! De ce nu dă? Dă-i! De ce nu dă, băi? Am dat idei! Dar oricum nu murea, dar zic așa. Ui, mă! Uite, dau cu artificii, o veniți anul noi. Anul noi, ha? Nu mă ajut să vorbesc. Anul nou. Mori. Și piciorul eu pe. Și piciorul. Știți că eu dacă... Uite, pot să fac asta. Bine, nu mi-a mers acum, dar ați înțeles o idee. Bam. Mergi. Așa. Ui, mă, uite-la. Bam. Bă, am dat prea. Problema mea e că trebuie să mă mai antrenez puțin. Na, ce-a fost asta? Deci, ce-a fost asta? Eu vreau să... Deci nu. Ok. Ne calmăm, da? Am zis eu ceva, nu. Da, bă, eu am stat acolo și, bă, eu nu zic că dacă ai emoturi, ești pay to win și ai câștigat. Un prieten de-al meu așa zice, că am emoturi, gata, am câștigat, dar nu. Nu e așa. Ați văzut că... Bă, stare omul de zăpadă este... Nu are. Ați văzut că am avut emoturi și nu neapărat dacă ai... Uite, iau banana. Nu neapărat dacă ai emoturi, înseamnă că ai câștigat. Eu acum ce pot să... Bine, dacă e Shahurul, ai câștigat, dar... Shahurul nu dă emoturile. Ați văzut? El are și skill-ul lui deoparte. Gen, are și a lui, cum îi spune. Da. Uite la pe... Nu știu... Îmi place cum face double jump cu banana. Deci de ce nu mi-a dat? Ce încearcă, mă? Oh! Nu cred așa ceva! Am dat taunt în loc de pumn. Ha!
Da, pun. Bun. Let's go! Nu-mi reușea, dar nici el nu a ajuns. Hehe. Let's go! Cam atât cu acest episod, eu am fost Gugasa. Nu uitați de like, de subscribe. V-am pupat și pe